Salutare, iubitorilor de bucătărie! Sunt Andrei, bucătarul pasionat care vrea să vă împărtășească astăzi o rețetă clasică, dar totuși îmbietoare, perfectă pentru sărbători, supă de pui cu găluște. Așa că să începem această călătorie culinară festivă. Ingrediente: un pui întreg, tăiat în bucăți, 2 cepe mari, tocate, 3 morcovi tăiați în rondele, 3 tije de țelină, tocate, 3 căței de usturoi, mărunțiți, o rădăcină de pătrunjel, curățată și tocată, 2 foi de dafin, sare și piper după gust, o cană făină, 2 ouă, un sfert de cană lapte, o jumătate de linguriță de sare. Instrucțiuni: într-o oală mare adaug bucățile de pui, ceapa, morcovii, țelina, usturoiul și rădăcina de pătrunjel. Toate aceste ingrediente sunt esențiale pentru a construi un bulion bogat și hrănitor. Adaug și foi de dafin pentru un plus de aromă. Urmează asezonarea. Adaugăm sare și piper după gust. Pe măsură ce supa fierbe, încep să pregătesc găluștele. Într-un castron amestec făina cu ouăle, adaugând treptat laptele și sarea. Frământ delicat până când obțin un aluat elastic. Cu mâinile umede, formează găluște mici, rotunde, care vor înota ulterior în supă. Când aroma îmbietoare a supei de pe aragaz îmi umple bucătăria, știu că este momentul să adaug găluștele. Cu grijă le introduc în supă, iar acestea vor începe să se umfle și să devină pufoase. În timp ce se coc în bulion, absorb aromele bogate ale supei, devenind adevărate bucate artizanale. Poftă bună! Nu uitați să dați like, share și să vă abonați la paginile noastre sociale pentru a fi la curent cu cele mai bune rețete și sfaturi culinare.